Bună, dragii mei! Astăzi avem un unboxing la Faberlic din campania numărul 15 și vreau să vă arăt ce produse mi-am cumpărat în această campanie. Voi începe cu acest spray de cameră din gama Faberlic Home. Este cu scurțișoară și portocale. Miroase foarte bine. L-am probat prin casă și chiar îmi place mirosul. Și are 250 de ml, ceea ce este ok, ține ceva timp. Și în acest catalog, în această campanie, s-au lansat geluri de duș noi, și anume acesta cu banana mousse, lime sorbet, acesta cu fructe, ceva pomușoare, și acesta cu blueberry cupcake. Toate au un gramaj de 200 de mililitri. Miroase foarte bine toate, chiar le-am mirosit și îmi place foarte mult că sunt cremoase. Și tot cu noua lansare s-au lansat și aceste produse. Este un mus de corp, body soufflé, este acesta din gama cu ceva fructe roșii, dacă nu mă greșesc, la fel miroase extraordinar, îmi place foarte mult. Și un body scrub, sunt sigilate, dar au particule foarte mărunte, m-am uitat prin recipient, și acesta este din gama Lime Sorbet, la fel un body scrub, este o culoare foarte frumoasă și chiar arde de răbdare să le probez, să văd cum sunt, de miros nici nu mai zic, cât vine să le mănânci. Mi-am făcut comandă de această perie de dinți, este din cu perii din silicon Faberlic și este culoare roz. Chiar sunt interesată să văd cum spală dinții, după cum puteți vedea este medium. Și din cei ce ține cosmetice, mi-am făcut comandă de acest ruj gama Faberlic, este cel hidratant și este o nuanță de ceva, un roz, foarte ok, îmi place, chiar nu m-am putut abține și l-am probat, îmi place foarte mult cum lasă buzele cacifelate și moi și îmi place că recipientul este, după cum ați auzit, cu magnet. Asta este foarte ok. Este drăguț și ambalajul îmi place foarte mult și mi-am mai făcut comandă și de această mascara. Este pentru alungire și volum. Am foarte multe mascara, dar acesta fiind la promoție și la un preț redus, am zis că de ce nu să-l cumpăr, îl voi proba și vom vedea cum este. Și cam aceasta este mica mea comandă din campania numărul 15 și vă aștept în continuare pe canalul meu.